Frumos și mii Capricorn, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iulie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Începem cu primele 3 mesaje pentru voi, să vedem care sunt ele, mesajele bonus. Primul mesaj. Turnul dezlipire, trebuie să te detașezi de ceva, trebuie să renunți la ceva. Respect, ok, și libertate. Avem de 2 ori mesajul care ne arată într-un fel sau altul nevoia de eliberare, nevoia de libertate, nevoia de recuperare a respectului de sine, respectului față de viață, respectului, nu știu, față de persoanele de lângă tine, da? Vorbim la capătul cărților despre intuiție. Te-aș întreba ce-ți spune intuiția ta în legătură cu lucrurile la care trebuie să renunți pentru a putea fi liber, îmi vine să spun, să trăiești după regulile pe care tu le respecti sau după modul în care tu crezi că trebuie să-ți trăiești viața. Intuiția noastră ne vorbește întotdeauna. Întotdeauna. Că o ascultăm sau nu, asta e partea a doua. Că nu știm că ceea ce simțim în interiorul nostru este bun sau nu este bun pentru noi, simțim. Cum simțim? Când știm că ceea ce simțim sau mesajul care vine prin intuiția noastră, știm că ne face bine. Hai să punem un context. Să spunem că hai să încercăm să dăm un exemplu din relații pentru că se înțelege foarte, foarte ușor. Tu ești într-o relație care nu e foarte bună pentru tine, să spunem așa, sau ești singur, poate ești singur. Da. Și intuiția ta îți spune, pentru cei care sunt într-o relație, de exemplu, intuiția ta îți spune nu, ceva nu e ok în relația asta. Poate suntem doar prieteni sau poate nu mai există respect între noi. De ce? Nu știm. Însă intuiția ta îți dă mesajele, da? Cum că trebuie că mai bine pentru tine ar fi, pentru că intuiția noastră întotdeauna încearcă să ne ghideze, să ne fie bine nouă, da? Cel mai bine pentru tine ar fi să renunți la ce? La această stare de prietenie, dacă sunteți doar prieteni în relația voastră, sau dacă nu există respect, eliberează-te din această relație, da? Spune această carte a Turnului. Recuperează-ți libertatea sau, dacă sunteți doar prieteni, renunță la starea de a fi doar prieteni și dă-ți voie, da? Dă-ți voie să spui că, din punctul tău de vedere, relația nu se bazează doar pe a fi prieteni, trebuie să existe mai mult. Așadar, intuiția ta întotdeauna îți va da semnale care să-ți spună să te îndrepte către ceva ce ție îți face bine. Dacă ești singur, poate nu te-ai eliberat, intuiția ta îți spune că nu te-ai eliberat în totalitate de o persoană, încă o mai păstrezi în sufletul tău. Poate ați rămas prieteni doar ca să simți încă, nu știu, când simți nevoia să vezi acea persoană, să ai ușa deschisă, să o vezi și nu e ok pentru tine. Intuiția ta spune nu, renunță la acea persoană în totalitate, recuperează-te, recuperează-ți acel respect de sine despre care vorbeam la început. Așadar,
Mesajele bonus pentru voi sunt, dragi Capricorni. Ce îți spune intuiția ta în legătură cu cu lucrurile de care trebuie să te detașezi, la ce trebuie să renunți. De-aia spun, ascultă-ți intuiția, pentru că îți spune că trebuie să renunți la ceva ca tu să-ți recuperezi libertatea, respectul de sine. Tu știi. Poate fi vorba și despre o trezire aici cu turnul, da? Intuiția ta poate spune, vezi că nu vezi ceva. Ce nu vezi? Nu vezi că în viața ta lipsește energia respectului, nu contează. Putem să vorbim inclusiv de un loc de muncă, tu ești într-un job în care nu ți-e bine deloc, nu ai niciun fel de libertate, sunteți acolo, dă alții cu biciul în voi și nu există acea energie de respect. Și te simți ca și cum ai fi într-un soi de ai fi un soi de sclav care trebuie să taci și să accepti biciurile, da? Și aici este vorba despre nu. Intuiția ta îți zice, ieși de acolo odată, fugi cât mai departe poți. Poate fi și asta pentru alții dintre voi, da? Așadar are legătură cu energia respectului. Cât de mult te respecti tu, cât de mult îți respecti tu ideile, credințele, nu știu, libertatea de opinie, spațiul propriu și așa mai departe. Pentru că ai nevoie să ieși din ceva, să te detașezi de ceva, de o situație, de o relație, de un job, de un fel de a face lucrurile, da. Indiciul e respectul, aș spune. Pentru că aici avem două cărți foarte asemănătoare. Libertatea și eliberarea, libertatea sau eliberarea sau acea detașare despre care vorbeam, însă are legătură cu respectul de sine, aș spune. Dar cheia e intuiția ta. Intuiția ta îți trimite mesaje. Regele de spade. Cu toții putem învăța lucruri importante unul de la celălalt. Îmi sună mesajul ăsta, nu știu dacă la voi l-am mai văzut în trecut. Fii atent la ce poți să înveți de la alții. Poate există persoane în jurul tău care au trecut prin ceea ce tu treci acum, prin nevoia de a se detașa, au trecut prin nevoia de a-și recupera libertatea. Și de ce să nu iei ca exemplu acele persoane? Modul în care ele s-au eliberat, modul în care ele și-au recuperat libertatea și și-au recuperat respectul de sine. Poți să înveți din poveștile altora, întotdeauna putem să învățăm din poveștile altora. Așadar, mesajul e ăsta. Poți învăța lucruri importante de la alte persoane. Doar deschide-te. 4 de cupe. Încearcă să nu fii atât de pretențios. Ok, ăsta este mesajul pentru tine. Acum, standardele fiecăruia dintre noi știm foarte bine care sunt. În momentul în care există, eu am mai văzut combinația asta de cărți, nu știu la ce zodie s-a repetat, nu mi-aduc aminte. Nu mi-aduc aminte, sincer, nici nu contează. Dacă nu mi-aduc aminte, înseamnă că nu contează, nu trebuie să vedeți etalarea aia. Însă, în momentul în care există respect de sine, în care eu știu cine sunt, mă cunosc foarte bine, îmi cunosc valoarea, da, ca persoană. Standardele mele trebuie să fie undeva, cel puțin la nivelul meu, da? Când eu știu că sunt o persoană respectuoasă,
când știu că sunt o persoană deschisă, când știu că sunt o persoană care are nevoie de libertate și oferă libertate la rândul ei, când știu și bineînțeles am nevoie să mi se ofere libertate, când eu mă cunosc pe mine foarte bine și știu care sunt standardele mele, e clar că nu pot accepta nimic mai jos decât sunt standardele mele. Când vorbim despre pretenții, pretențiile sunt altceva. Standardul este că dacă eu știu cine sunt, n-am cum să accept un partener care nu îndeplinește sau nu se ridică la înălțimea acestor standarde. Însă, dacă eu am standardele și am găsit, de exemplu, persoana respectivă, însă am, nu știu, alte pretenții, pretențiile aici în imaginea asta, de exemplu, e foarte explicită imaginea, putem să înțelegem doar din imagine. Avem o persoană care s-a dus la o cafenea și această doamnă îi pune în față 4 feluri de cafea și persoana asta se uită așa ca și cum asta nu-mi place, asta nu-mi place, asta nu-mi place, 4 de cupe, eu de multe ori zic cartea capriciosului. Ai momente în care, hai să zicem, nu mai vorbim de pretenții, ai momente în care nu-ți convine nici aia, nici aia, nici aia, chiar dacă ești lângă o persoană care îți împlinește acele standarde despre care vorbeam, găsești nodă în papură întotdeauna că uite, asta ai făcut-o nu știu cum și nu-mi convine. E ca și cum aici te legi de ceva, te legi ca boala de om sănătos, cum ar veni. Da? Sau dacă ești, cum am spus, într-un job în care nu ești respectat, în care ești așa ca un sclav în care se dă cu biciul și tu nu înțelegi, că tot intuiția ta spune, ieși de acolo, pleacă de acolo, nu mai faci atâtea, nu știu, habar n-am. Și nu vezi, poate aici ai colegi de muncă care au plecat, că n-au mai suportat stresul. N-ai învățat de la ei să zici, bă, mă iau și eu după Gheorghiță, Ioana, că dacă i-au putut, pot și eu să plec de aici. Găsesc eu altceva, da? Însă aici e vorba despre, ok, tu îți cunoști nivelul, de exemplu, ești bun în ceea ce faci, la jobul respectiv, însă dă la cu biciul în tine. Însă tu aici e vorba despre acea energie de capriciu în care zici, da, am găsit, nu știu, am pus CV-uri la nu știu câte firme și am găsit la standardul meu sau mă rog la cât de bun sunt eu să fac jobul ăsta, am găsit mai multe firme care m-ar accepta sau mi-au dat un răspuns pozitiv, însă aici intervine acel însă, dar, da? Acea virgulă. Dar stai să vezi că stai prea departe, stai să vezi că în loc de, nu știu, aici unde sunt, lucrez mai mult, dar îmi plătesc orele extra sau aici nu plătesc sau nu știu, habar n-am. Alte pretenții și alte arfe, ca să zicem așa, da? Trebuie văzut. Mie vine să spun un cert echilibru între standard și pretenții. Sunt pretenții sau sunt arfe? Sau sunt motive să găsești nodă în papură? Sau cu adevărat tu îți cunoști standardul și zici, am plecat, domne, nu mai stau, nu mă mai interesează că jobul ăsta altul care l-am găsit e la nu știu câți kilometri sau nu știu alte chestii, da? Deci aici ține de tine. Dacă vrei într-adevăr să te eliberezi, dacă vrei într-adevăr să
te desprinzi din acel loc, dacă vrei cu adevărat să-ți asculți intuiția pentru că ți se tot spune. Deci sunt foarte multe semnale care intuiția ta ți le dă și zice cam ce să faci. Când intervine partea noastră mentală sau ego-ul nostru și cădem în cealaltă extremă a pretențiilor, atunci poate fi o problemă. Poate fi o problemă. Trebuie doar observat. De aia turnul înseamnă înțelegere, trezire. Văd. Acum, momentul, aha, e turnul. Da. Avem pajul de bâte. Doar pentru că te pasionează ceva nu înseamnă că va fi ușor. Aici e foarte interesant mesajul ăsta. Când vorbim despre pasiune, despre a fi pasionat de ceva, nu e neapărat vorba despre a fi pasionat de proiectul pe care îl ai sau de, nu știu, a fi tu o persoană așa foarte... Îți place ceva foarte mult, îți place un mod de a fi foarte mult, de ce nu? Poate fi pasiunea asta pentru a avea acel standard. Și aici e ca și cum, da, ok, poți să ai acel standard despre care vorbeam, însă gândește-te că nu va fi ușor să se susțină în timp standardul. Pentru că fiecare dintre noi ne schimbăm, fiecare dintre noi poate, unii creștem mai mult, unii creștem mai puțin. E legat aici, mesajele sunt mixte din câte se vede. Dacă vorbim despre acel job din care tu trebuie să ieși în cazul în care există această chestie cu biciu, da? Sclavizarea, sau nu știu cum se spune corect în românește, însă îți place meseria pe care o faci și tu poate de-aia accepti pentru că îți place, ești pasionat de ceea ce faci. Aici se spune, doar pentru că îți place această meserie, e ca și cum chinuiala va continua. Și când intuiția ta îți spune că nu e ok pentru tine atmosfera de acolo, trebuie să treci peste pasiune un pic și să zici, mă iau și plec, caut în altă parte să fac meseria asta. Însă, mare grijă la acea pretenție despre care vorbeam sau acele pretenții în care să găsești nod în papură. Cred că e foarte important mesajul regelui de spade care zice că poți învăța lucruri importante de la alții. Nu știu la ce vrea să se refere cu exactitate, însă eu cred că e un mesaj foarte important. La capătul cărților avem steaua. Crede că vindecarea sau eliberarea sau ce vrei tu se va produce. E o chestiune de credință aici. Nu știu dacă e vorba de credința religioasă, e vorba de încredere. Crede și ți se va da. Crede și se va împlini. Pentru că steaua întotdeauna ne poate vorbi despre o dorință împlinită. Da. Steaua înseamnă sinceritate, înseamnă adevăr, înseamnă... în tarotul tradițional mă refer, da. E ca și cum ar fi lumina care îți arată drumul. De aia aici intuiția este foarte importantă pentru Capricorni în această perioadă. Dragii mei, crede și ți se va da. Bate la ușa care trebuie și ți se va deschide. Ideea este că la voi este vorba despre faptul că voi trebuie să renunțați la ceva și deocamdată unii dintre voi căutați nod în papură să nu plecați din locul respectiv, să nu vă eliberați de acel ceva. Eu asta înțeleg din această etalare. Hai să vedem îngerii iubirii. Foarte interesant. Mie vine să spun că e un fel de luptă la unii dintre voi între
Minte și suflet sau intuiție, dacă vrei. Minte și intuiție. Căsnicie. Foarte curând, wow! Și meriți să fii iubit. Normal că meriți. Dă o oportunitate acestei relații. Pentru cei care aveți o relație, dragii mei, poate vorbim despre o căsnicie. Dacă nu vorbim despre o căsnicie, e posibil să fie vorba despre o relație care poate în curând să ajungă la o căsnicie, adică poate ați fost cerute, da, în căsătorie de partenerul de viață și inclusiv poate aveți nunta în curând, de ce nu, e perioada de nunți acum. Însă ideea este că poate ceva se întâmplă în relația voastră. Vezi să nu fie vorba despre acele pretenții. Până acum ți-a plăcut partenerul ăsta de viață și acum ți se pare că nu se mai ridică la standardele tale. Și tu, poate tu, simți că intuiția ta spune ieși din căsnicia asta sau mă rog, din relația asta, partenerul ăsta nu e pentru tine. Intuiția ta nu cred că îți spune să te eliberezi de această persoană sau să renunți la această persoană, ci să o înveți să o respecti. Pentru că aici pare că tu ești foarte pretențioasă și din ce în ce ți se pare că această persoană nu se ridică. Tu ești cel care crede că această persoană nu mai este la înălțimea ta. Poți învăța lucruri de la persoana de lângă tine. Ia vezi ce poți învăța de la ea. Pentru că pare că această persoană îți oferă cam tot ce tu îți dorești. Îți oferă libertate, îți oferă respect, îți oferă, nu știu, iubire. Care sunt celelalte pretenții pe care le ai? Aici ți se spune să dai oportunitatea acestei relații și să-i dedici timp acestei persoane. Poate că tu ești mult afară, mult mai centrat pe afară, multă viață socială, în loc să fii centrat pe partenerul de viață. Acum vorbim despre cupluri, poate fi viceversa, da? Tu să fii cel care ești într-un fel sau altul, nu neapărat ignorat, ci partenerul tău să fie foarte centrat pe viața socială și mai puțin pe acasă. Însă, aici mesajele sunt să îi se dea o oportunitate acestei relații și mesajul foarte curând ne spune așa: decide exact ceea ce vrei ca acel ceva să ajungă la tine cât mai repede posibil. S-a așezat acest mesaj sub acest 4 de cupe care ne vorbește despre pretenție și sub respect. Aici tu trebuie să fii cel care să fie sigur, pentru că vorbește despre a decide ce vrei cu adevărat. Tu trebuie să știi cu adevărat ce vrei de la acest partener, ce vrei de la această relație, pentru că atâta timp cât tu primești respect care, din punctul meu umil de vedere sau modest, este respectul este baza unei căsnicii solide. Respectul este baza respectul de ambele părți, atenție, da? Este baza unei relații sănătoase. Ce legătură are aceste arfe, pretenții, în contextul ăsta? Doar tu poți să știi. Decide ce vrei. Și nu doar a decide ce vrei, ci poți să vorbești liber despre ceea ce tu îți dorești de la această persoană, de la această relație. Aici se spune că această relație merită să-i se mai dea o șansă. Meritați în continuare
să fiți iubiți fiecare dintre voi. Nu aș spune că e vorba despre o despărțire în niciun caz. Aceste mesaje nu ne vorbesc despre așa ceva. Pentru cei singuri, foarte curând pare că apare cineva în viața voastră, însă e ca și cum dacă întârzie să apară cineva în viața ta, pentru că mesajele astea pentru cei singuri au tot ieșit, că apare, va apărea. Dacă n-a apărut nimeni în viața ta până acum, atenție la ceea ce am spus. Ori standardele alea foarte înalte, care nu se pupă cu pretențiile sau se bat cap în cap, sau cu nodurile astea din papură pe care tu le găsești, ca și cum da, ești singur. Ei bine, pentru tine este foarte important ca persoana respectivă să se ridice, cum am zis, la acele standarde. Este foarte ok să fie așa, însă când apare cineva în viața ta și nu e neapărat la această înălțime, însă vine cu această calitate, pentru că respectul, a te respecta este o mare calitate, pentru că iubirea începe de la respect, insist, din punctul meu de vedere. Când apare o persoană de genul ăsta și tu îi cauți nod în papură, da, păi stai că, nu știu, e blond în loc de brunet sau are părul lins în loc să fie creață, habar n-am, tâmpenii de genul ăsta, da? Întârzie acea persoană să apară. Dacă apare și tu respingi această persoană din cauza pretențiilor inutile, îmi vine să spun, are legătură cu faptul că tu nu știi ce vrei. Are legătură cu faptul că tu nu ești pregătit încă să oferi ceva într-o relație. Are legătură cu, poate cu faptul că ți-e frică să intri într-o relație care să ducă la ceva serios. Întreabă-te dacă într-adevăr există în tine lucrurile astea. Aici se spune că merit să fii iubit. Ești demn să fii iubit. Da, tu, eu, toată lumea merită să fie iubită. Însă, nu putem să cerem să fim iubiți doar pentru că trebuie să și facem ceva. Merităm iubire, da. Însă trebuie să ne deschidem, trebuie să vedem și bubele din noi, din capul nostru, nu doar nodul din papură pe care îl vedem, da, în celălalt. Aici e ca și cum vouă, celor singuri, vi se spune să vă dați vouă oportunitatea să apară o persoană în viața voastră, fiind siguri pe ce vă doriți. Unii dintre voi vă doriți o căsnicie sau, o relație solidă, serioasă și așa mai departe. Vă doriți și știți că meritați să fiți iubiți. Însă aveți aici o buclă între standard și pretenții. Nu pot spune altceva, voi trebuie să renunțați la ceva. Sau să renunțați la atât de multe pretenții. Poate fi, nu știu ce să zic mai mult de atât. Sau să renunțați la acea persoană despre care vorbeam la începutul talării, în care tu ai rămas prietenă cu fostul, cu scuza să mai bei câte o cafea din când în când și ca și cum te alimentezi de acolo și nimeni nu se ridică la standardul acelei persoane. Poate să fie standardul acelei persoane. Tu ai aici o problemă, tu știi foarte bine despre ce vorbesc dacă e cazul tău. Nu cred că e vorba de o împăcare. Nu cred că e vorba de o împăcare cu cineva din trecutul tău. Dacă la asta vă gândiți. Nu cred. Aici, practic, pentru cei singuri vi se spune că în momentul în care apare cineva în viața ta, tu să fii
trup și suflet în acea relație, chiar dacă persoana respectivă nu se ridică la atât de la standardul atât de înalt pe care tu l-ai. Da. Hai să vedem. S-a schimbat un pic atmosfera pe la Capricorn, din câte văd. un pic. Ne arată o altă fațetă a unora dintre Capricorn. Nu e pentru toată lumea, bineînțeles, această etalare. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Avem... Da, mereu iese animalul ăsta care nu mi-aduc aminte niciodată cum se numește. Elan. Ok, mi-a ieșit. Acceptare și excentricitate. Aici ca și cum, doamne, așa cum am zis, fiecare dintre noi avem calități, defecte. Fiecare dintre noi suntem ciudați în felul nostru. Fiecare dintre noi suntem excentrici. Aici avem acceptarea excentricității. Acceptă-te așa cum ești, conștientizează cum ești în primul rând, acele bube în cap despre care vorbeam mai devreme. Acceptă că și cealaltă persoană îți este egală. E ca și cum suntem oameni cu toții și toți suntem ciudați în felul nostru și avem bubele noastre. Așadar, aici este vorba despre a învăța să accepti într-un fel sau altul ciudățenile, să ne acceptăm ciudățenile unul celuilalt. Avem balena care ne vorbește despre gardianul înțelepciunii. Tu păstrezi o înțelepciune, îmi vine să spun ancestrală, nu știu de ce mi iese așa cuvântul, ai în tine, există în tine o înțelepciune ascentrală. De ce mi-a ieșit așa? E corect spus? Nu știu, parcă nu mi-a sunat foarte corect în românește. Poate e corect, dar na, sunt în dubii. Tu ai această înțelepciune. De ce nu o folosești? Poate are legătură cu această intuiție despre care vorbeam la începutul etalării. Poate e astupată de toate acele standarde sau pretenții pe care le ai. Și avem rechinii, putere și supraviețuire. Aici supraviețuirea nu aș lua-o foarte mult în context, pentru că nu văd în toată etalarea nu văd nimic foarte tragic care să mă ducă cu gândul că trebuie să lupți ca să supraviețuiești, nu. Însă cuvântul putere ne arată cât de contextul acestor carduri, aș spune că ne arată faptul că și tu ai păsăricile tale, pentru că fiecare le avem, însă ești o persoană foarte, foarte puternică și o persoană foarte înțeleaptă, doar că tu nu-ți folosești această putere. Nu-ți folosești înțelepciunea. O ții acolo undeva ascunsă, habar n-am unde e. Unde e înțelepciunea ta când trebuie să o folosești? Unde este vocea intuiției tale care țipă în tine și tu nu o asculți? E astupată de acele standarde și de acele pretenții sau de faptul că ești indecis, nu știi deocamdată ce vrei de la această viață, de la această relație, de la... Tu știi. La capătul cărților avem tristețe, femeie, avem bătrâna, avem o persoană în vârstă, femeie, nu știu dacă e vorba despre acea memorie ancestrală despre care vorbeam, înțelepciunea ancestrală care vine pe parte feminină, însă aici vorbim despre acea suferință prin care au trecut poate femeile din familia ta și poate că fără
ca noi să fim conștienți, aceste sentimente sau trăiri pe care le-au avut strămoșii noștri, prin ADN se preia, bineînțeles, da, eu cred în chestia asta, și venim și cu păsărici sau cu bube în cap, cum zic eu, venim și cu înțelepciune, venim și cu tristețe, venim cu alte bagaje de la familia noastră, care ne pot influența viața și noi să nu ne dăm seama. De aia avem o intuiție, de aia avem hai să spunem așa, un intelect, da? Un creier, ca să facem diferența, ca să înțelegem de ce simțim ce simțim, de ce trăim ce trăim. Unii dintre voi poate cădeți în tristețe așa, tamne-sam, nici nu vă dați seama de ce. Încercați să investigați. Avem două carduri în care avem apă. E posibil aici să fie ceva pe partea emoțională. Unii dintre voi nu v-ați vindecat emoțional din cauza unei energii feminine, nu din cauza că e vinovată persoana respectivă. Are legătură cu o energie feminină, mă refer. Poate nu v-ați vindecat, bărbații nu v-ați vindecat de o femeie cu care nu ați putut avea o relație și voi v-ați dorit, însă într-un fel sau altul mai aveți contact cu persoana respectivă. Sau poate alții dintre voi, sau poate dacă sunteți femeie, aveți stări emoționale ciudate, unde s-au instalat, îmi vine să spun în voi, femeile, s-au instalat acea protecție, carapace, să zicem, de protecție, în care încercați doar să... Aici cuvântul supraviețuire poate fi cheia pentru voi. Stările emoționale pe care le aveți nu neapărat că se datorează unei persoane din viața ta, însă se datorează unor evenimente prin care ai trecut, ai supraviețuit acelor evenimente, însă ți-au construit în același timp acel zid tipic capricornian, ca să-i spun așa, emoțional, da. Însă nu-ți dai seama că, de fapt, acel zid poate aici despre asta ne vorbesc aceste cărți, acel zid trebuie doborât cu turnul aici și cu acel mesaj de liberare sau de libertate. Asta este ceea ce nu vă dați seama, însă, insist, intuiția vă spune. Intuiția vă spune multe lucruri și voi nu o ascultați. Încercați să vedeți când vă apar acele stări de tristețe, în ce context se activează ele. Hai să vedem. Turnul din nou. Deconectează-te și relaxează-te un pic. Ai nevoie de o pauză, ai nevoie de, nu știu, de reflexie, ai nevoie să stai să observi niște lucruri. Poate de ce nu ai nevoie să schimbi perspectiva unor evenimente, poate le vezi, nu știu, prea cu pretenții sau poate le vezi prea distorsionate. E aici o viziune care nu e tocmai ok. Unii dintre voi trebuie să faceți o schimbare de viziune. Trebuie să se producă o trezire în unii dintre voi, dragii mei. Da. Avem dragonii. Omoară-i pe toți, spune acest mesaj.
Vorbeam mai devreme despre lupta între inimă și minte, între intuiție și intelect. Ai frici, ești tot timpul pe gardă, această persoană are sabia în mână, da? Ești tot timpul în gardă, ești tot timpul în acea energie de supraviețuire. Ce să zic? E ca și cum aici se spune doar în mintea ta. Tu trebuie să găsești momentul în care să te deconectezi de ce este în mintea ta pe negativ și să înveți să schimbi perspectiva. De-aia spune moment de eliberare pentru unii dintre voi. Doar tu poți să schimbi povestea din capul tău. Nu, nici eu, nici nimeni altcineva nu poate să o facă. Indiferent care e povestea, indiferent că vorbim despre relații, indiferent că vorbim despre job, despre tine, nu contează. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Dragii mei, acest mesaj s-a așezat sub mesajul merit să fii iubit. Dacă tu încă nu ești convins că meriți să fii iubit, însă poate unii dintre voi, da, sunteți convinși că meritați să fiți iubiți, însă pretențiile sunt mari, standardele nu se ridică nimeni la standardele respective. Ai probleme de autostimă, ai probleme de lipsă de iubire de sine, de respect de sine? Ai probleme de genul ăsta? Am început etalarea cu respect. Tu știi, nu am ce să zic mai mult de atât, dragii mei. La capătul cărților, întoarcerea acasă, ia-ți sau fă-ți o programare cu tine însuți, e doar despre tine. Eu nu pot să zic altceva. E ca și cum tu dă-ți o întâlnire cu tine. Ia-ți un moment, dă-ți voie să te... Mie vine să spun, dă-ți voie să te descarci, să te eliberezi de tot. Nu? Și de standarde, și de tot. Da? Nu știu, o zi, 2, 3, dacă tu poți să stai concentrat doar pe tine, pe persoana ta, pe modul în care vezi viața, pe modul în care interpretezi persoanele din jurul tău, pe modul în care te iubești pe tine, da? Deci tu trebuie să fii centrat câteva zile și să vezi cum funcționezi tu de fapt acum, în momentul prezent. Să vezi care sunt aceste păsărici din capul tău care nu te lasă să îți folosești, îmi vine să spun, puterea personală. Nu te lasă să ajungi cu adevărat la încrederea de sine. Nu te lasă să ajungi la respect de sine. Ia-ți câteva zile și stai de vorbă cu tine și vezi cum poți să vezi lucrurile altfel sau viața altfel. Cum poți să te vezi pe tine altfel. Foarte tare și foarte psihologică, aș spune, etalarea voastră, dragii mei, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!